Aceasta este cea mai nouă mașină full electrică disponibilă pe piața auto din România. SUV-ul full electric Nissan, pe numele său Ariya. Autonomia maximă o avem pe această plăcuță de înmatriculare. 525 de km anunță Nissan că poți să faci maxim cu mașina asta. Ariya este un SUV full electric lung de 4,6 metri. După cum puteți vedea, este desenat foarte dinamic. Poți să-l iei cu tracțiune față sau cu tracțiune integrală. Ai două capacități de baterie disponibile. 67 de kWh baterie poți să ai sau 91 de kWh baterie, din care folosim 87 de kWh pentru propulsie. Acest exemplar are bateria mare. Tracțiune față, adică avem un motor electric aici, 242 de cai putere, 300 Nm cuplu motor maxim. Autonomia maximă, repet, este anunțată la 525 de km de către Nissan. Bateria poate fi încărcată la 7,4 kW, opțional la 22 de kW, la 50 de kW sau maxim la 130 de kW putere. Dacă ai o mașină electrică, este bine să știi că ai la dispoziție asigurarea My Electricar de la Allianz Țiriac. Îți poți încheia asigurarea online în doar câteva minute. Introduci numărul de înmatriculare și seria de șasiu și în funcție de pachetul ales, beneficiezi de servicii de asistență rutieră și acoperire pentru echipamentele de încărcare și bateria mașinii. Așa arată Ariya din față. Avem luminile de rulare pe timp de zi și sau pozițiile. Aici avem faza scurtă și faza lungă. Nissan anunță că toate mașinile sale electrice vor fi echipate cu o siglă iluminată de 20 de LED-uri. Aici ar trebui să fie iluminată, pe acest model încă nu este activată. 20 de LED-uri în spatele siglei pentru că avem 20 de ani de la lansarea primului Leaf. Pe acest exemplar vârf de gamă avem jante pe 20. În partea din spate avem un design modern și curat. Sub banda luminoasă LED care unește lateralele mașinii avem inscripționarea Nissan, amplasată în spatele acestui plastic. Portbagajul are 468 de litri pentru modelele cu tracțiune față. Desigur, aici mai avem ceva spații de depozitare. Asta este un plastic, nu este caroseria nevopsită. Este momentul să mergem la interior și urcăm prima oară în spate. Așa arată finisajele pentru portierele spate. Podeaua este perfect plană. Avem pe acest exemplar plafonul panoramic cu trapă în partea din față. Așa arată bordul lui Nissan Ariya. Avem banchetă încălzită, locurile din lateral, USB normal și USB-C, iar pe spătarele scaunelor față avem un material, nu mai avem plastic. Hai să mergem și la șofer. Asta vede șoferul în noul Nissan Ariya. Așa arată scaunele față. După cum ați văzut deja, avem cameră video pentru marșarier. Așa e fără ea, așa e cu ea. Aici avem comenzile pentru trapă, respectiv plafonul panoramic, jaluzea, comenzi prin atingere pentru plafoniere, ceva rar în ziua de azi, suport pentru ochelari, butonul de SOS. Volanul are două brațe. De pe el putem să controlăm telefonia, cruise controlul, putem să intrăm direct în meniul pentru sistemele de asistență șofer din instrumentarul de bord complet digital. Instrumentar de bord complet digital care poate fi controlat din această zonă unde avem și comenzile pentru audio. De aici putem să modificăm modul de vizualizare
și avem foarte multe alte meniuri prin care putem să trecem. De exemplu, aici putem să vedem, ne calculează mașina cam cât ar dura să încărcăm la 130 de kW putere până la 80%, 15 minute. Putem să schimbăm și să ne uităm, uite, de exemplu, o punem la 22 de kW putere și se încarcă în 40 de minute până la 80% sau 110 minute până la 100%. Legat de consum, cât mi-a consumat mie mașina asta și cu stat pe loc și cu trafic, 25,7 kWh la 100 de km, vreo 6 ore am stat în ea și condus, asta e viteza medie, am făcut 121 de km și mai am cu bateria asta range 228. Aici avem infotainmentul. Suntem acum în meniul de climatizare, putem să setăm absolut tot din acest meniu sau putem să folosim aceste butoane. Sunt comenzi amplasate sub inserția din lemn poros, se detectează unde pui degetul și se ia comanda. Ai și un feedback haptic, vibrează puțin sub deget, dar și auditiv. Același tip de butoane îl avem și aici. Ăsta este meniul pentru parcare, camere video 360, asistență la parcare. Aici activăm și dezactivăm e-pedal pentru a conduce doar din accelerație. Tot legat de condus și din accelerație, așa se selectează treptele și avem drive, neutru, marș arier și dacă dăm de 2 ori în jos, avem B, maxim recuperare de energie la frânare. Ăsta este park. Modurile de condus sunt aici. Avem sport, standard și eco. Iar aici mai avem 2 comenzi. Toată lumea zice că compartimentul secret din Aria. Cum să fie secret? Dacă scrie aici că e deschidere și închidere. Hai să vi-l arăt. Avem odată zona asta sau putem să facem asta. Și avem un fel de torpedou. Ați văzut bine, aici avem sakura, florile de cireș, un element de design tipic japonez. Închidem aici și mergem mai departe să vă arăt că avem flori de cireș și aici, dar și aici. Asta este zona de încărcare wireless pentru telefon. Ați văzut aici avem 12V, USB-C și USB normal. Tot ce vedeți aici, cotiera, zona de încărcare, selectorul, aceste suporturi pentru pahare, se deplasează. Revin la infotainment, aici avem shortcut-uri. Așa arată infotainmentul de pe Aria. Aici avem butonul de volum pentru audio. De aici pornești și oprești. Astea sunt avariile. Iar butonul ăsta se mișcă în sus și în jos și schimbă postul. Avem 2 iluminări ambientale. Una numită chiar așa, această bandă care înconjoară bordul. Ea se numește Ambient Lighting și poate fi reglată de aici, din același display din spatele volanului. Mai avem însă o iluminare ambientală care se numește Mood, de stare. Pe ea o avem aici și aici. Această zonă a fost proiectată în această formă și iluminată cu alb din spate pentru a ne aminti de lampioanele japoneze. Mai mult, acest model, acest design, pe care îl regăsim prin tot interiorul, este inspirat de Kumiko. Tehnica japoneză prin care, folosindu-se doar bucăți din lemn, se creează forme geometrice
datorită formei lemnului și modului de îmbinare. În Kumiko, lemnul se fixează bucată cu bucată și creează o formă fără a se folosi cuie, lipici sau metal. Și modul de reglaj al gurilor de ventilație arată spectaculos. Aici avem frâna de staționare, de aici pornim și oprim aria. Aici avem geamuri și oglinzi, lane keeping, head-up display-ul, auto hold, meniul de încărcare, deschiderea și închiderea electrică a haionului. Acesta este bordul lui Nissan Ariya, cea mai nouă electrică disponibilă pe piața auto din România. Avem desigur și coloană sonoră la oprirea mașinii. Desigur și la pornire. Asta a fost Nissan Ariya în versiunea cu baterie mare, 87 de kWh, 525 de km autonomie maximă, anunțată de constructor, 242 de cai putere, 300 Nm, tracțiune față. Comentați dacă aveți întrebări despre mașină și vă împărtășesc din experiența mea după acest prim contact, acest prim test cu ea.